Mamă, iar s-a despărțit ăsta de prietene, mă scoate de 4 ori pe zi din casă. La bagiu, nu-l mai suport. Au! Hai, puiule, că ieșim în parc. Acum îmi zici, puiule, în gura mătii. Ce, bă? Dacă nici cu semn nu mai agăt, înseamnă că trebuie să mă las de meserie. E, bine, prietene, să vreau dă-mi altul osul dacă nu le-i mușca eu pe toate. Ăsta-i cel mai bun loc. N-am cum să scap neobservat, ia uite. Băi, ești nesimțit, m-ai adus până în par să mă ții legat pe bancă. Ah, Doamne, sfântă mâncare de câini. Ia, uite pe asta. Ce te uiți fata așa la mine? Ha? Uite cum se pune în ciuci. Semi, puiule, ce faci acolo? Asta-i, tati, de-aia te-am adus, Semi. Păi, da. E al tău? Începem, micuțo. Da. Ha, ia un dinte. Ce drăguț e! Nu-i rău, trecem la apropo. Păcat de câine, că tu arăți ca Johnny din cărți. Apropo, eu sunt Adi. Ce nume deosebit ai! Prost stăpâneam. Andreea, Aha, ce ușor pici. mamă, ce față de prost are! Noroc că-i cățelul ăsta frumos. Câte luni are? Doar 3 luni jumate. Opa, deja lungim discuția. Ce să zic eu să iau inițiativa? Auzi? Eu vin în fiecare zi cu el pe aici prin parc. Dacă vrei, poți veni și tu să ne jucăm cu el. Și eu cu tine, mamă, ce m-am jucat. Drăguț! Puh, ce replici proaste are ăsta! Eu nu mai stau aici, trebuie să fac cumva să mă retrag. Și mai am un dinte. Știi cum se ia? Eu trebuie să plec. Da. Scoate o dată mâna din gură. Scoate mâna din gură. Te pup, pa, pa. Hai să vin. Hai, pup. Iar n-a agățat prostul ăsta. Nu mai trec în viața mea prin parcul ăsta. Pun pariu copse, dar tot ăsta mă așteaptă și mâine. Ce mai mă, asta vine sigur mâine să mă vadă iar. Hai să-mi treci acasă. E, în gura mătii, dacă nu-i face eu caca fix în mijlocul camerei. Și pe